și bine am găsit un nou vlog de pe acest canal minunat de Stumble Games. Dăm sonorul, așa, am luat și o epică, am obosit timer, dau o reclamă și revin după ce să termin reclama. Gata. Uitați-vă și eu, hai să luăm și noi 10 diamante, să luăm și noi, să avem și noi 90. What the fuck? Nu, frate. Nu pot să cred. Nu. Hai, dăm un raskin aici. Frate, nu vine să cred. Nu. Mamă. Hai, bine, nu. Săracilor. Hai să dăm un meci. Și ce băgăm? Băgăm un Lost Template, după băgăm un Super Slide, iar după ultimul, dar nu cel din urmă, nu, deci, haide. M-am jucat băiat alt, am uitat cum se cheamă ei. Este Tryharder Pro. Și am văzut că nu știu că îl fac. Știi ce am jucat cu el? Și mi-a zis că joc foarte bine. De ce nu mă apuc de YouTube ăla? Și de aia m-am apucat de YouTube. Uitați-mi ce trebuia să zic. Handicap. La cap, am handicap la cap. Nu! Bă, frate! Și chiar nu pot să cred cât de prost pot să fiu. Nu. Nu, am crezut că o pot să fac, fraier. Așa. Stumble și hub și pau. Și acum stau aici. Nu. Mai trebuie să dau o dată. Stau mai aici. Stumble. Pe care dau pe Melo Barbos. Cred că l-au făcut. Am vrut să zic că doar 14 cred că îl fac, dar l-au făcut 16. Frate, nu pot să dau și eu Lavaland, pot să dau doar Lavaraș. Și Lavaraș, dacă dau Lavaraș, nu pot să-l fac boții ăștia, că nu pot, nu, e prea grea mapa. E prea greu mapa, adică nu prea grea, că nu e fătă. Tipatic sunt eu. Wow. Așa. Perfect. Nu l-am făcut bine. Nu l-am făcut așa bine cum trebuia, dar merge și așa acum. Decât
nimic, e bun orice. Bau și acum hap. Știți? Fiți atenți. Și acum, când ajung aici... Așa. Aguera, mă. Suntem spectate pe tine. Din păcate ne-ai făcut-o. Dar nu contează. Bloc dash. Ultimul, dar nu cel din urmă. Bloc dash. Hai să dăm și noi prin perechi. Dacă tot suntem... aproape. Deci, fiți atenți ce am învățat. Hap, ați văzut? Deci, pau. Nu, frate. Hai, bă. Perfect. Stai să stau așa. Nu. Bă. Perfect. Bine, am jucat-o foarte bine pe acum. Și acum, nu. Nu, perfect. Și am bătut. Nu am bătut. Cred că a murit ăsta. Da, gata. A murit aici, nu mai are nicio șansă. Perfect. Am schimbat fratele meu mai mic numele și a băgat Moise 40, 2, 3, 5, 1, 1. Da. Încercăm să facem pe Stumble Games un degustat în nume Blockdash. Am făcut tutorialul de Stumble Games, dar după mi-am dat seama cum să luați pe beta, Stumble Games beta, dar după mi-am dat seama că nu merge poate pe Samsung, știți, pe Android și mi-am dat seama că mai mulți din voi aveți și iPhone. Și am zis să nu vă mai dau, că poate nu merge și vă înjurați, vă supărați, dar nu merge pe iPhone. Dacă vreți, bag tutorialul, dar pe 15 suntem, nu știu pe ce suntem azi, dar oricum pe 15 vine update-ul nou și îl poți schimba mapa, dar nu e sigur că e fix așa update-ul. Alții au zis că poți schimba update-ul când dai 100 de coroane sau nu știu, un gen așa sau nu știu sigur. Eu pe contul meu mare am 80 am și fac și eu 20 de coroane repede și aia e. Nu am treabă eu. Nu. Deci fiți atunci să vin de aici și... Nu. Deci da să mai fac o toată șmecheria asta de aici. Nu mai contează. Să fac. Nu! Frate. Da. Dăm meci cu Epic la
Nu știu ce să dau. Frate, de când nu mai joc Ice ăsta, ne jucăm de ăștia normal noastre. Nu. După dăm unul de ăsta, mă înțelegeți? Și lăsăm la ultima să fie super light. Perfect, așa e perfect. Deci, haide, primul Ice Gauge, sau nu știu cum, n-am știut niciodată să o pronunț. Ice Gauge. Sau așa cred, nu știu, nu mai contează. Deja 10 minute, au trecut 10 minute deja. Deci haide, fraților. N-am făcut-o bine, bă. Cum man? Bro. Acum știu de ce n-am mai jucat-o. De ăsta. Bro, nu e corect. Deci, gata. Stop șmecherie. Deci, așa. Au făcut-o deja 10 persoane. 11, 12, 13, 14, 16. Deci au făcut-o 16 persoane. Mai sunt 16 persoane. Și al doua mapă e... Stai că nici asta nu știu cum să... Hot Westel Hostel. 2 acum. Nu are cum să nu fac. Noob. Vă arătam în fază, dar n-am mai avut timp. Perfect, am luat-o fix. Ciao. Șapte, 8. Așa. Da, gata. Și-au făcut-o 8 și ultima, dar nu cea din urmă. Super light. Da, și mai dăm un mici și nu voi, știi, dau așa, nu... Dau așa play direct. Joc cu oamenii adevărați și nu voi să ating o culoare, știți? Nu, bro, nu. Nu mi-am dat seama că acum cine face ăla. Nu. Îmi băga mi-ai piciorul. Bă, cum a trecut ăsta săracul?
Deci, hai, nu avem voie să atingem nu galben, zic roșu. Hai. Ia să vedem și dăm mai și cu play adevărat. Ia să vedem. Să vedem. Văd că toți Stumble Games sunt cu mine, adică poți, dar nu contează. Perfect. Oh, nu. Bă, mi-am dat seama că n-am voie. Uitasem să bine că nu l-am atins. Să l-am atins? Să zicem că nu l-am atins. Și dacă l-am atins, hai că nu-i nimic. O a doua șansă merită oricine. Perfect. Dacă atinge unul din ăștia, dacă atinge ăsta roșu, sunt noob. Acum, de acum începe. Hai. Dea Dumnezeu să nu atingă. Hai bă, hai. Dacă atingi roșu, sunt noob. Deci încă nu a atins. Încă ăsta e roz. Ce fuge, bă? Bucui. What the fuck, dude? What the fuck, trica mai police? What the fuck, oamenii, ia trica mai police? What the fuck? Oh, făcut doar 15, nu am observat. Deci, super late. What? Oh, și n-am voie să ating roșu, deci n-am voie să ating aia de acolo. Deci, trebuie să stau încet. N-aveam nici voie să ating nici aia. Asta spunem că e tot roșie sau la sau așa. Asta nu se pune aia, să vede că e așa. Încă n-am atins roșu. Pac. Perfect. Și ultimul, hai să dăm ultima rundă. Vlogul e destul de lung. Eu nu știu să editez, am deloc. De aia nu editez, de aia nu se vede frumos. De aia, înțelegeți? Deci, haide frați, bă, cu am ce fac cu frățiilor. Nu știu, haide frate, așa, nu, haide coi așa, haide coi așa, nu mai haide fraților. Ori familia mea mi-a zis că sunt depresistă. De parcă nu sunt. Deci ce vreau să vă arăt? Oh, nu, am pierdut aici. Deci am pierdut aici, dar nu contează asta. Contează ce am vrut să vă arăt. Bro, cât de rău în fața mea. Da, nu am nicio șansă să o fac. Poate dacă prind toate ăștia, știi cum se zice, dar nu prea.
cum am zis. Și oricum atingesem roșu. Nu e așa, da, atingesem roșu, cred. Oricum, acesta a fost videoclipul de azi. Ne vedem data viitoare. Baftă!